Salut! Dacă ești în căutarea canalelor potrivite de social media pentru afacerea ta, atunci ești la locul potrivit. În cadrul acestui curs vei învăța care sunt acele aspecte de care trebuie să ții cont când îți alegi platformele online pe care vei avea activitate. Cum să alegi canalele potrivite? Stabilește-ți obiectivele. Ce vrei să realizezi cu social media? Îți dau câteva exemple. Conștientizare de marcă, generare de lead-uri, implicarea clienților, vânzări sau altele. Important e să-ți concurezi clar obiectivele, deoarece acestea vor ghida selecția canalelor. Cunoașteți publicul țintă. Identifică demografia țintă, vârsta, gen, locație, interesele și ia în considerare platformele pe care este activă audiența ta. Înțelege fiecare platformă. Cercetează platformele principale de social media și află demografia și caracteristicile lor principale. Ia în considerare natura conținutului tău și platformele care îl susțin cel mai bine. Ia în considerare industria și tipul de conținut. De exemplu, conținutul vizual se potrivește mai bine pe Instagram și Pinterest, în timp ce conținutul profesional își găsește audiența pe LinkedIn. Evaluarea resurselor și al angajamentului de timp. Evaluează resursele disponibile, adică timpul, bugetul și forța de muncă și alege platforme care să se alinieze cu resursele tale și să îți permită să menții o prezență constantă. Analiză a competitorilor. Analizează prezența competitorilor tăi pe social media și identifică pe ce platforme sunt active și unde au acces. Ia în considerare caracteristicile unice ale fiecărei platforme și alege platforme care să se alinieze cu tipul de implicare pe care vrei să-l creezi. Analize și măsurare. Evaluează instrumentele de analiză și măsurare disponibile pe fiecare platformă și asigură-te că poți urmări și măsura performanța eforturilor tale impuse. Testează și monitorizează performanța pentru a ajusta strategia în funcție de analize și feedback. Menține actualizat. Tendințele de social media și preferințele utilizatorilor se schimbă rapid, așa că fii la curent cu tendințele de industrie și pregătește-te să îți ajustezi strategia în consecință. Și nu în ultimul rând, amintește-ți că nu este necesar să fii prezent pe fiecare platformă de social media. Concentrează-te pe cele care se aliniază cu obiectivele tale și unde publicul tău țintă este cel mai activ și evaluează în mod regulat performanța și ajustează-ți strategia după nevoie. Bun. După alegerea platformelor pe care vei activa, urmează crearea conținutului și copywriting-ul. Înainte să te apuci de crearea acestora, ia în considerare următoarele sfaturi. Cunoaște-ți publicul. Înțelege cine sunt urmăritorii tăi și ce îi interesează, iar apoi personalizează-ți mesajele pentru a se potrivi cu gusturile și așteptările lor. Folosește limbajul conversațional. Scrie așa cum vorbești. Să ai un ton prietenos și accesibil, pentru că asta va face pe urmăritorii tăi să simtă că interacționează cu o persoană reală, ci nu doar cu un brand sau o pagină. Creează povestiri scurte. Împachetează informațiile în povești scurte și captivante, pentru că oamenii sunt mult mai atrași de narative decât de liste plictisitoare. Folosește emoticoane. Emojiurile pot adăuga expresivitate și personalitate mesajelor tale. Alege-le cu grijă pentru a sprijini
sau evidenția ideile. Adaugă elemente vizuale. Încarcă fotografii sau grafică care să susțină și să completeze mesajul tău. O imagine poate spune adesea mai multe decât 1000 de cuvinte. Fii original. Evită clișeele și exprimările obișnuite. Gândește-te la moduri neobișnuite de a spune lucrurile și de a atrage atenția. Încurajează participarea. Folosește întrebări, sondaje sau provocări pentru a implica urmăritorii tăi. Cu cât sunt mai implicați, cu atât sunt mai predispuși să interacționeze și să distribuie conținutul tău. Fii umoristic dacă se potrivește. Umorul este o modalitate excelentă de a atrage atenția și de a crea conexiuni cu publicul. Asigură-te că umorul tău este potrivit pentru audiența ta și pentru imaginea brandului. Folosește descrieri provocatoare. Folosește cuvinte și expresii care să stârnească curiozitatea sau să creeze anticipare. O descriere captivantă poate face ca o postare să iasă în evidență. Fii autentic. Nu încerca să fii cineva sau ceva ce nu ești, pentru că autenticitatea construiește încredere și conectează mai bine cu publicul. Optimizează pentru platformă. Fii conștient de particularitățile fiecărei platforme. De exemplu, pe Twitter poți folosi un ton mai direct și mai scurt, în timp ce pe Instagram poți pune accent pe conținut vizual. Experimentează cu formate diferite. Folosește texte scurte, texte lungi, carusele de imagini, videouri, povestiri și altele și experimentează pentru a vedea ce funcționează cel mai bine pentru publicul tău. Să vedem câteva exemple de conținut care le poți transforma în postări de social media. Postări educative. Știai că sau cum să, pentru a oferi informații utile din domeniul tău de activitate. Conținut inspirațional sau motivațional, de exemplu, citate sau povești de succes care să inspire și să motiveze audiența ta. Conținut uman. Fotografii sau videoclipuri din culise, arătând echipa ta sau procesul de producție pentru a personaliza brandul tău. Conținut interactiv. Întrebări, sondaje sau concursuri care să implice direct audiența și să încurajeze participarea. Anunțuri și promoții. Informații despre reduceri, oferte speciale sau lansări de produse noi. Postări ușor de distribuit. Conținut amuzant, memuri sau infografice care să încurajeze distribuirea și să aducă un zâmbet pe fețele urmăritorilor. Recenzii și testimoniale. Păreri ale clienților mulțumiți care împărtășesc experiențele lor cu produsele sau serviciile tale. Întrebări deschise. Lansarea de întrebări provocatoare sau dezbateri pentru a stimula discuțiile și interacțiunile. Tutoriale și ghiduri, videoclipuri sau postări care oferă instrucțiuni pas cu pas sau ghiduri utile legate de produsele sau serviciile tale. Flashback sau retrospective. Amintiri sau realizări cheie din trecut pentru a arăta evoluția brandului tău și pentru a aduce o notă nostalgică. Colaborări și parteneriate. Postări care evidențiază parteneriatele sau colaborările cu alte branduri sau personalități din industrie. Iar ultima, sondaje de opinie, adică sondaje pentru a solicita feedback-ul publicului cu privire la produse, servicii sau subiecte relevante. Ce sunt hashtag-urile? Un hashtag este un cuvânt sau o frază care începe cu semnul diez sau hashtag.
sunt utilizate pe platformele de social media pentru a grupa și organiza conținutul legat de un anumit subiect sau temă bazat pe relevanță și nu pe timpul de publicare. Ele au devenit o parte semnificativă a culturii online și au fost popularizate inițial pe Twitter, dar sunt acum folosite pe scară largă pe platforme precum Instagram, Facebook, LinkedIn și altele. Avantajele sunt clasificarea conținuturilor, creșterea implicării, crearea comunității, suportarea brandului și, nu în ultimul rând, este și instrumentul de bază a campaniilor online. Cum să folosești hashtag-urile eficient? Relevanță. Alege hashtag-uri care sunt relevante pentru conținutul tău și gândește-te la cuvintele cheie pe care le-ar căuta cei interesați de subiectul tău. Nu exagera cu numărul de hashtag-uri într-o singură postare. Pe majoritatea platformelor, o utilizare moderată și relevantă este mai eficientă decât suprautilizarea lor. Creează hashtag-uri personalizate pentru evenimente, campanii sau brand, pentru că acestea pot contribui la construirea comunității și la urmărirea interacțiunilor legate de acel hashtag. Urmărește tendințele. Fii la curent cu hashtag-urile populare și tendințele actuale, astfel poți utiliza și tu aceste trenduri pentru a-ți crește vizibilitatea în rândul unei audiențe mai largi. Consistență. Dacă utilizezi un hashtag specific pentru o campanie sau un subiect recurent, menține consistența în folosirea lui. Și nu uita, în atașament vei găsi un document care conține câteva exerciții pentru exersarea scrierii creative și o listă cu câteva linkuri de website unde poți afla care sunt cele mai folosite hashtag-uri.